Deci am avut un exercițiu de alarmă, nu tremur la cutremur, în care copiii și cadrele didactice și tot personalul școlii au respectat procedurile transmise. S-a făcut un exercițiu care a durat în jur de 15 minute. Copiii au ieșit conform planificării pe ușile de evacuare, au intrat înapoi pe aceleași uși, coordonat, disciplinat, s-a ținut cont de faptul că nu trebuie să se apropie de zidurile școlii, să se îndepărteze cât mai mult de ziduri și să vină să iasă afară cu câte o carte deasupra capului.